trebuie să vorbim și de asta două minute. Din nou, primăria ascute lanțurile la vrujbă și am înaintat la APM cu intenția de modernizare, de doamne, au 6 km, 10 km de piste cu tăierea peste 340 de metri cub de arbori. Dacă asta sună bine, alegeți noastră. Puneți știrea cum o doriți. Ce pentru înseamnă? Noi nu sună bine deloc și din start vrem să vă facem cunoscut că ne vom interesa de acest proiect și nu știu zău dacă nu vom avea o reacție la fel de dură ca și cu ceilalți copaci. Adică terminăm de tăiat în oraș, acum ne mutăm în coastele orașului, în pădurile care au mai rămas cât de cât intacte din peste Făturașul Răzbat. Marius. Am întrebare. Ce înseamnă 340 de metri cubi ca număr de arbori? Aproximativ, presupun că știți lucrul ăsta. 340 de metri cubi? Un stejar o să aibă un stejar pătrân de 70-80 de ani cu coloană cu tot, are undeva la 2 metri cubi și jumătate. Împărțiți 340 de metri cubi la 2 și jumătate și vedeți câți arbori pătă. Și vă spun din cunoștință de cauză că am pădurea mea proprie și cunosc ca buzunarul. Ce înseamnă metru cub, ce înseamnă cupaj, ce înseamnă diametru și așa mai departe. Deci, la 340 de metri cub, ori 2, 2,3, 2,4, vedeți cât stejar urmează să fie tează din Călugașul în parte. Va fi chelită, pur și simplu, și acolo, mai rău ca pe bulevard, de fapt. Din stat, atragem atenția administrației să nu se joace și cu pădurile care ne mai dau cât de cât un pic de oxigen și veți fi văduiți și urmează, nu numai noi, ecologiști, care de fapt că pădurile acestea sunt rămase de la Saș, Șulărvat înseamnă pădurea școlii, nici de cum nu dorim asemenea amenajări, din nou cu amputarea copacilor, vajocorirea lor. Da, proiectelor, de toate felurile, dar fără atingere de mediu.